Top 10 cele mai costisitoare accidente. Să începem. Scufundarea Titanicului. Reprezintă probabil cel mai faimos accident din istorie. Pe data de 15 aprilie 1912, Titanicul era considerat la vremea aceea cel mai luxos vas construit vreodată. Acesta s-a scufundat în primul voiaj în apele reci ale Atlanticului când vaporul a corsat un ghețar. Peste 1500 de oameni și-au pierdut viețile. Construirea Titanicului a costat 7 milioane de dolari, echivalentul la 150 de milioane de dolari în zilele noastre. Autotren versus pod. În data de 26 august 2004, un autoturism a intrat în coliziune cu un autotren ce transporta un container plin cu 32 de litri de combustibil inflamabil pe podul Viechtal din Germania. Rezervorul cu lichid inflamabil a trecut prin parapetul podului și a căzut de pe autostradă, de la o înălțime de 30 de metri, declanșând o explozie și un incendiu care au distrus întregul pod. Înlocuirea podului a fost estimată la 318 milioane de dolari. Coliziunea feroviară a companiei Metrolink. Pe data de 15 septembrie 2008, cel mai terifiant accident feroviar din istorie a avut loc în California. 25 de oameni și-au pierdut viețile atunci când un tren de pasageri al companiei Metrolink s-a izbit cu un tren de marfă al Union Pacific în Los Angeles. Se crede că mecanicul trenului era distras de la expedierea unui mesaj cu ajutorul telefonului mobil când trenul ar fi avansat, chiar dacă semaforul era de culoare roșie. Pagubele totale plus costurile de judecată ale Metrolinkului s-au ridicat la aproximativ 500 de milioane de dolari. Bombardierul B-2. Bombardierul B-2, a.k.a. Stealth, s-a prăbușit la scurt timp după decolarea de la baza aeriană din Guam în ziua de 23 februarie 2008. Sistemul avionului a avut o eroare care a influențat avionul să vireze brusc, moment în care B-2 și-a pierdut controlul, a intrat în derivă și s-a prăbușit. În timp ce avionul era în derivă, ambii piloți ai avionului au reușit să se catapulteze înainte de impact. Acest avion este unul dintre 21 de bombardiere Stealth construite vreodată și reprezintă cel mai scump accident aviatic al tuturor timpurilor. Dauna aparatului a fost totală, însumând 1,4 miliarde de dolari. Exxon Valdez. Barja petrolieră Exxon Valdez nu este cea mai mare astfel de platformă din lume, însă distrugerea sa a fost extrem de costisitoare din cauza dezastrului ecologic. Pe data de 24 martie 1989, 40 de milioane de litri de petrol au fost devărsați în apă. Acest lucru a pus sub amenințare întreaga strâmtoare a prințului William, aflată în sudul Alaskei. Curățarea apelor a costat compania Exxon 2,5 miliarde de dolari. Platforma petrolieră Peter Alpha. Platforma Peter Alpha a fost cândva unica producătoare uriașă de petrol, cu o extracție zilnică estimată la 40 de milioane de litri. Pe 6 iulie 1988, tehnicienii care trebuiau să verifice 100 de valve identice care asigurau prevenirea acumulării de gaz lichid au produs o eroare care i-au costat viețile. La ora 22, un tehnician a încercat să activeze pompele de gaz lichid. Acest lucru a declanșat un incendiu uriaș găzuit de platforma înaltă de 90 de metri. În cele din urmă, aceasta s-a prăbușit, provocând moartea a 167 de muncitori și pagube materiale în valoare de 3,4 miliarde de dolari. Explozia navei spațiale Challenger. Naveta spațială Challenger a fost distrusă la exact 73 de secunde după decolare. În 28 ianuarie 1986, din cauza unei
garnituri defecte. Aceasta nu a reușit să sigileze perfect îmbinarea a două module, permițând gazului presurizant să resufle în afara rachetei. Costurile înlocuirii aeronavei au fost de 2 miliarde de dolari în 1986, echivalentul la 4,5 miliarde de dolari de astăzi. De asemenea, costurile investigației ale corectării problemelor și înlocuirii echipamentelor pierdute au fost de 450 de milioane de dolari între 1986 și 1987, aproximativ 1 miliard de dolari din zilele noastre. Scurgerile de petrol de pe Prestige. Pe 13 noiembrie 2002, barca de petrol Prestige transporta 77 de tone de petrol în apropierea de Galicia, Spania, când unul dintre 12 rezervoare de la bordul său s-au aprins în timpul unei furtuni. Temându-se că nava s-ar putea scufunda, capitanul a solicitat ajutorul echipei de salvare a pazei de coastă spaniole, așteptându-se ca aceștia să adăpostească vasul în port. Eforturile capitanului au fost în zadar, presiunile autorităților locale l-au forțat pe acesta să îndepărteze Prestige de coastă. A încercat apoi să obțină ajutorul autorităților franceze și portugheze, dar și aceștia au ordonat îndepărtarea vasului de țărmurile lor. În cele din urmă, furtuna a rupt barja în două, ducând la devărsarea peste 70 de milioane de litri de petrol în mare. Operațiunile de curățare s-au ridicat la valoare de 12 miliarde de dolari. Nava spațială Columbia. Columbia a fost prima navetă spațială cu adevărat performantă din flota orbitală lansată de NASA. Aeronava a fost distrusă în timpul intrării în atmosfera Pământului la 1 februarie 2003 din cauza unei fisuri dintr-o aripă a sa dobândită în timpul lansării efectuate cu 16 zile înainte. Costurile inițiale pentru construirea aeronavei au fost de 2 miliarde de dolari în 1978, adică 6,3 miliarde de dolari astăzi. 500 de milioane de dolari s-au cheltuit pe investigațiile derulate pentru indicarea cauzelor accidentului, iar căutarea și recuperarea resturilor au necesitat alte 300 de milioane de dolari. În final, prețul total al evenimentului, neincluzând înlocuirea navetei, s-a ridicat la 13 milioane de dolari, potrivit Institutului American de Aeronautică. Cernobâl. În data de 26 aprilie 1986, întreaga lume a fost martoră a celui mai costisitor accident înregistrat în istorie. Dezastrul de la Cernobâl a fost catalogat drept cea mai mare catastrofă socioeconomică din istoria lumii pe timp de pace. Peste 200.000 de oameni au trebuit evacuați din casele lor și reintegrați în alte spații, în timp ce 1,7 milioane de oameni au fost afectați în mod direct de dezastrul nuclear. Numărul de morți cauzate de explozia de la Cernobâl, incluzând oamenii care au murit de cancer la anii după eveniment, se ridică la peste 125.000 de oameni. Costurile totale, între care curățarea locului, reorganizarea sa și despăgubirea victimelor, s-au ridicat la aproximativ 200 de miliarde de dolari. Costul unui nou adăpost de oțel pentru centrala atomică a Cernobâlului va costa 2 miliarde de dolari. Accidentul le-a fost atribuit în mod oficial operatorilor centralei care s-au abătut de la procedurile contravenționale și au ignorat normele de siguranță impuse. Cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă nu v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like ca să mă simt eu bine. Nu uitați să-i dați un share pe Facebook, să vadă și prietenii voștri la ce vă uitați. Aveți 2 linkuri în descriere pe care le puteți folosi pentru a mă putea ajuta și până data viitoare v-am lăsat. Salut!